Asclepios, zeul medicinei, vedeți cu șarpele. Asclepios, zeul medicinei, diferite stabilire, deci pupa lui Pitagora, care funcționează sistemul la sifonul de pardoseală cu preumplere și așa mai departe. Hidrostatic pressure. Da? Deci uitați-vă. Dacă pui puțin, ok, moment. Ok, deci pentru studenții cumpătați, cupa asta era numai bună, că le puneau până aici și beau liniștiți. Dar dacă cumva deveneau lacomi și vreau să bea mai mult și umpleau cana, ia uitați-vă ce se întâmpla. Curge. Curge, da. Și curge toată. Deci curge. Și curge toată. Nu numai... Deci dacă ești la nu numai grosul. Se vând aceste obiecte, este atelierul și ei fac și vânzare. Pe